v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia RAC. Și haideți să începem această lectură cu energia voastră. Care este energia, dragilor mei, din RAC în momentul în care urmăresc această lectură? Care este energia, dragilor mei, din RAC în momentul în care urmăresc această lectură? Energia voastră este una în care, cred că la Taur a mai ieșit, sunteți într-o fază în care aveți nevoie de o mică pauză, de o mică odihnă, poate pe partea muncii sau pe partea, chiar și într-o relație posibil, sau pe partea dragostei în general. Probabil că unii dintre voi așteaptă și o anumită sumă de bani, posibil. Sunteți în așteptarea unei situații sau să se rezolve o situație legată de bănuți. Dar energia per total așa este una de așteptare, dar și de nevoie de odihnă. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul Rider-Waite, pentru că energia am scos-o din tarotul de Marseille. Așa că haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din RAC în următoarea perioadă de când ei urmăresc această lectură. Ce este important de știut pentru dragii mei din RAC și ce vine în următoarea perioadă de când ei urmăresc această lectură. Să vedem. Da. Haideți să vedem, dragii mei. Voi sunteți într-un moment în care vreți să profitați de o anumită șansă. Orică sunteți la un început de relație, orică sunteți oarecum într-o fază destul de pozitivă. Poate că în sfârșit ați reușit să rezolvați ceva complicat pentru voi, tocmai de aceea și această necesitate un pic de odihnă, ați reușit să rezolvați o anumită situație, ce este foarte interesant că nu predomină în mare parte decât un singur element și într-adevăr nu în totalitate. Acelea sunt spadele, lucru care îmi spune că e vorba despre ceea ce tu crezi, despre ceea ce tu analizezi. Dat fiind că totuși îmi apare acest as de cupe, care, cum am mai spus, îmi vorbește de ceva la început. Ceva la început sau perioada asta în care ai trecut peste ceva complicat, peste ceva greu și încerci oarecum să renaști, încerci oarecum să o iei de la început, dar cu o energie un pic mai bună. Trebuie să vă spun însă un lucru. Ce nu poți vedea sau ce nu știi este un 3 de spade. Și aici am, să zicem așa, am mai multe variante. Ori nu poți vedea că dacă renunți la o anumită idee, la un proiect,
e posibil să ți se fure această idee sau acest proiect, să-l folosească altcineva în locul tău. E posibil de asemenea pentru că această poziție îmi poate vorbi ce nu poți vedea sau ce tu consideri că nu este important pentru tine. În cazul acesta, consider că nu este important faptul că dacă ceva sau cineva te-a refuzat, într-un fel sau altul, negi ce simți. Și nu vrei să iei niciun fel de hotărâre. Negi, aici este marea problemă. De ce spun acest lucru? Pentru că eu mă uit și la celelalte cărți. În mare parte, dacă aveam decât un 3 de spade, era simplu. Nu te mai interesează suferința ta din trecut. Problema este alta. Negi anumite aspecte din viața ta care te-au rănit. Poate negi anumite aspecte pentru a te proteja. Pentru pentru a nu lua anumite decizii, a nu înfrunta o anumită teamă. E posibil ca unii dintre voi să negați ideea, dom'le, nu vreau să fiu singur, chiar dacă de fapt sunteți singuri. Pentru că poți să fii alături de cineva și să te simți singur. Singurătatea are multe forme. Poți să fii înconjurat de oameni, dar totuși să te simți singur, pentru că nu-ți aduc ceea ce tu ai nevoie. Nu te regăsești în acea relație, în acel grup. Și să te simți stingheră, să te simți singur. Așa că ceea ce pentru voi nu este important, refuzul ăsta de a recunoaște că există îndoieli, că poate că suferința asta, teama asta de a nu suferi de fapt, este deja prezentă în viața voastră. De ce spun acest lucru? Aici avem ce trebuie să știi și avem în 7 de spade că alții pot profita de ideile voastre. Că sunt persoane care sunt ipocrite, care vă mint. Și că nu neapărat ceea ce tu ignori este o decizie extraordinar de bună, poate să fie o decizie destul de neinspirată. Ceea ce tu nu știi sau ceea ce ar trebui să știi, că într-adevăr sunt persoane care spun ceea ce vor urechile tale să auzi și le fac cu totul altceva, fac și le îndeamnă interesul. De ce trebuie să ții cont? Avem turnul. Trebuie să ții cont de faptul că toate aceste lucruri la un moment dat vor exploda. Iar această situație se va distruge. E ca și cum ai spune ceva care nu merge, neavând o bază solidă, nu are cum să meargă înainte. Și voi probabil că trebuie să țineți cont de acest lucru. Eu aș mai spune, dat fiind faptul că se află de desubt este singura carte care inspiră optimism aici, acest as de cupe, aș putea să spun că există șanse adevărat mici ca acea situație, acea relație, acel lucru să se poată reconstrui, dar numai după ce tu te vei elibera de ceva nociv. Există aici ceva care trebuie într-un fel sau altul să dispară
că e o gândire negativă, că e un refuz de a vedea realitatea, că e faptul că accepti anumite lucruri care, în mod normal, n-ar trebui să le accepti dintr-o teamă pe care, de fapt, o trăiești. Da? Și ca să fac așa un mic rezumat, aici avem sfatul, imediat ajungem la el, concluzia, sfatul, da, acestei lecturi. Dragii mei, deci, ideea este în felul următor, că ați reușit să treceți cu bine peste ceva. Da? Pentru voi a fost important, lucrul se vede, necesitatea asta de odihnă, de a lua o pauză. Dar faptul că voi ignorați anumite lucruri care se văd din ideea, dom'le, nu vreau să fiu singur, sau hai lasă că se repară. Acum, eu trebuie să vă mai spun și încă o treabă. Voi ca și zodie, ca și caracteristică a voastră, este ideea de, cum să spun eu, de a fi foarte sensibil, foarte sensibil, și vă iubiți căminul, vă iubiți relația, da? Vă preocupați foarte profund, mai ales de cei dragi vouă. Dar eu aș mai spune că e posibil să caracterul vostru atât de protector, atât de tenace, efortul pe care voi îl depuneți în a conserva aceste lucruri, cumva această sensibilitate pot risca să deveniți victimele propriilor voastre emoții. Și în felul ăsta vă pierdeți încrederea în voi, vă pierdeți, nu reacționați în fața persoanelor care vă acuză, deveniți culmea, deveniți solitari, dar fără să vă dați seama că sunteți, de fapt, singuri. Aici mă refer și aici vine, pe partea asta merge această lectură. Concluzia, sfatul acestei lecturi, avem un paș de monede care spune că pentru toate există un început și că ar trebui, ca și sfat, ar trebui să luați lucrurile mai practic, mai disciplinat. Ar trebui să aveți și voi o strategie și pentru a vă atinge un scop, un cel, o dorință, lucrul ăsta trebuie să fie cât mai realist, dorința și proiectul vostru trebuie să fie cât mai realist, dar toate acestea le puteți începe tocmai pentru faptul că avem aici de desubt un as de cupe și aici avem un paș de monede. Acest lucru se poate repara, dar construit pe ceva solid. Da? Pe ceva solid și pe ceva realist, să existe resurse ca voi să puteți să investiți timp și efort. Și poate nu voi, poate cineva din viața voastră care a cauzat această situație. Deci trebuie să arate că vrea, trebuie să arate că e dispusă să investească timp, să investească efort, pentru ca acest proiect să aibă o bază solidă, această relație să aibă o bază solidă. Mergem mai departe și haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor din RAC, pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, care este mesajul pentru voi. O ploaie de abundență, ia să vedem, spune așa, pentru a-ți vindeca poate o situație financiară, prima oară trebuie să ai încredere, să lași cumva toate preocupările care sunt legate de bani, să le lași în grija noastră. Bine ar fi că și eu aș vrea. Noi te vom ghida pentru a te învăța cum să reușești să accepti abundența, ca ea să vină către tine. Împreună vom reuși să rezolvăm situația ta financiară atât de repede cum tu ți-o dorești. Acum, eu am dat un exemplu foarte mult pe parte sentimentală, dar desigur se poate adapta dacă e vorba de ceva, mai ales că această energie îmi spunea totuși de niște o situație legată de bani, dar în mare cam același lucru este vorba de
cum să spun, la modul poetic, noi cerem divinității Universului: Doamne, ajută-mă, uite, să trec, să rezolv problema asta cu banii, că nu mai știu încotro să o iau. Da, de fapt, aici intervine legătura asta. Dă-ne nouă problemele tale financiare, nu pentru că ar veni vreun înger din cer și gata, uite, facem așa și s-a rezolvat. Nu. Ideea este alta, că în momentul în care faci această rugă către cer, către univers, către divinitate, într-un fel sau altul apar. Dumnezeu lucrează prin oameni. Apar oameni care vin, sunt pasageri în viețile noastre, apar deci oameni, situații, în așa fel încât noi să luăm cele mai bune decizii, să facem cele mai bune acțiuni ca respectiva situație să se rezolve. Da? Deci asta este, cum să spună, pașii care îi urmăm atunci când facem o rugă, da? Către cer. Așa că, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc tuturor pentru like-uri, comentarii, distribuiri. Sunteți minunați, bun venit celor noi abonați. Invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă mai doriți să vedeți acest tip de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și de asemenea nu uitați de clopoțel, activați-l, el vă va anunța atunci când eu fac publicații noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de tot ce vă doriți, de multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.